Astăzi mi-am făcut o lume de Minecraft în care o să supraviețuiesc timp de 100 de zile pe hardcore. Aici m-am spawnat eu. Bine, e un loc destul de nasol, dar las că merge de început. Aici mă uitam și la priveliște. Arăta destul de ok, dar tot nu voiam să fac casa aici. Și ce faci primul lucru când ești pe Minecraft? Tai niște copaci, nu? Bineînțeles. Aici m-am decis că trebuie să-mi fac și un crafting table și un topor să fie treaba mai rapidă. Între timp mi-am făcut doar un pickaxe și m-am apucat să fac stone pentru a-mi face direct uneltele de piatră și un furnace. Terminasem de spart piatra, așa că mă duceam să-mi fac direct uneltele să termin mult mai repede. Terminasem de făcut uneltele, așa că m-am apucat din nou să sparg lemn. După ce am luat lemn, m-am dus să experimentez puțin situația, să mai văd cum stă treaba cu terenul. Găsisem o mică peșteră și voiam să mă duc în ea să văd dacă are niște iron. Am găsit fix mea, așa că ne pregăteam de plecare. Aici țopăiam voios. În timp ce mergeam eu așa voios, am văzut niște coal, adică niște cărbuni. Hei, micuțule! Voiam să găsesc un loc de casă, așa că m-am apucat să explorez. În timp ce mergeam, am găsit un portal de nether părăsit. În chest nu găsisem nimic interesant decât niște golden carrots, niște pantaloni, un pickaxe cu fortune și o lopată cu silk touch. Nu știu cum căcat, dar îmi plăcuse mie locul ăsta de casă, așa că m-am apucat și mi-am făcut aici o mică platformă ca să pot să fac casă fix deasupra acestui gău. Deja mă pregăteam de construcție, dar oricum era ceva temporar, așa că Doamne ajută. Rămăsesem fără lemn, așa că trebuia să mă duc să-mi iau lemn. Am profitat un pic de ironing-urile alea și mi-am făcut niște iron ca să pot să-mi fac o sabie. Mă apucasem un pic din pereți, dar m-am dus jos pentru că văzusem niște coal și aveam nevoie mare de el, așa că m-am dus să îl iau. Îmi făcusem două lopezi pentru că voiam să mă duc să iau nisip pentru casă. Eram fericit pentru că aveam un lac direct lângă casă și aveam și nisip aproape. După ce am luat suficient nisip, m-am întors acasă pentru că voiam să încep deja să pun geamurile. Aveam eu un căcat de design în cap să pun geam pe podea. Nu știu, arăta jalnic, dar mie îmi plăcea, nu știu. Eu, arhitect. Mai dădea totuși un pic de formă la casă, mai ales dacă făceam și pe partea cealaltă. Și totuși arăta un pic mai bine casa, prindea formă, chiar îmi plăcea. Aici puneam în practică planul meu scârbos de a pune geam pe podea, cel mai prost, dar aia e. Deja voiam să mă minez, așa că începusem să caut o mină. Voiam să am noroc să găsesc una fix sub casă, dar de unde până unde? Găsisem la un minut de mers pe jos, era destul de mare și consideram că este perfectă pentru a începe să minez. Mi-am schimbat părerea însă când am văzut că e mobi. Aici sunt eu când sparg aira. Aveam morcov în curs să mă duc, pentru că n-aveam torțe, dar mi-am făcut torțe. Mă bucurasem într-un fel că era mina mare, dar nu știam că e și mai mare. Deja se auzea primul meu inamic, un păianjen. M-am întors din drum pentru că nu părea să fie o mină mare și așa voiam să mă întorc pentru că mi se părea riscant să mă mai înaintez așa fără armură, fără nimic. Înapoi acasă mi-am pus imediat fierul la prăjit pentru că voiam neapărat să-mi fac un scut. M-am dus imediat după lemn pentru că voiam să fac și mâncarea mult mai repede, să-mi fac un furnace de la pentru mâncare. Aici eram fericit că deja aveam scut. Mi-am mai făcut un pickaxe și m-am întors din nou la minat. Acum că aveam și scut și un pic de armură, mă simțeam sincer un pic mai safe. Eram bucuros că găsisem o mină mare, dar imediat m-am răzgândit. Salut, măi, verzișor! Pur și simplu nu fac față la scheleți. Deja găsisem iar diamante, eram foarte bucuros.
Ce ați crezut că a murit? Bineînțeles că nu. Mi-am făcut niște mâncare, m-am dus acasă, mi-am pus geamul pe podea. Cam asta a fost ziua aia foarte plină de suspans. Ce pot să zic? Ne revedem la episodul 2.